Astăzi nu se mai poartă avioanele de hârtie sau elicopterele de jucărie. Astăzi se poartă Lightspeed iHelicopter, o replică după un elicopter adevărat, care se controlează nu printr-o telecomandă, ci printr-un soft instalat direct pe telefonul mobil sau tabletă. Înainte de decolare, nu uita însă să descarci aplicația Copter Controller. O găsești gratis pe internet. Fuselajul aerodinamic al acestui elicopter este realizat dintr-un material foarte ușor, dar și foarte rezistent. Se pare că acesta este elicopterul indestructibil. Se încarcă rapid, direct de la computer, prin cablu USB și este foarte manevrabil, deci doar are la bază tehnologia Giro. Specialiștii l-au desemnat unul dintre cele mai cool gadgeturi din anul 2011 și l-au propulsat destul de sus și anul acesta. Rămâne de văzut cât va rezista. Ce zici? E cu adevărat indestructibil? Acum sunt la drum.